vacanță. Dar ce vrea să întreb? Nici cu faza aia, cu drumurile, când am luat banii și am fost la... Nu, nici cu aia. Trebuie să te întrebe despre timpul liber. Cum ne pretecem timpul liber. Cu timpul liber stăm bine, domn primar, n-avem treabă. Foarte bine, foarte bine. Tocmai asta e și ideea. De exemplu, matale, ai fost ieri liber, nu? Da, liber ca pasărea cerului. Bravo, bravo. Și ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Păi eu ieri, să spun drept. Drept? Păi cum altfel? Drept? Păi noi nu mințim presa, Nea Vasile. Păi eu ieri am băut toată ziua, cu stropșală, cu Vasile, Nea Vasile. cu Gheorghe... Nea Vasile. Adevărul. Da. Păi, mai așa... Adevărul mai așa. Adică ăștia trebuie să înțeleagă că noi și în timpul liber avem activități din astea elevate, culturale, mă înțelegi? Aha. Da. Și ce să spun? Păi ce să spui? Stai că poate îmi vine mie o idee. Ah, am găsit. Fii atent aici. Îi spui că ai fost la Căminul Cultural și ai văzut o piesă de teatru. De parcă dumneata n-ai ști că la Căminul Cultural de 20 de ani n-au făcut ăștia nimic. Și apoi nu-mi face destul năpastă mea teatru când vin trăscănit acasă noaptea târziu. Trăscă cum? Trăscă țapăn! Că de când m-a certat că vin acasă noaptea târziu, m-am hotărât să vin dimineața de vreme. Nu mai merge. Nu merge. Uite, cred că se apropie reporterul. Ce idee să... am găsit, fii atent aici. Nea Vasile, îi spui că ai fost la biblioteca comunală și ai citit, bre, ai citit, ai înțeles? Hai că vine, ai grijă să am încredere în tine, da? Am fost la biblioteca și am citit. Ce am citit, domnule? Că eu de când am terminat școala n-am mai pus pe o carte. Bună ziua! Da! Să trăiți! Da. Numai decât bine ați venit în mijlocul nostru. Da, că nu ne-ar fi fost mai greu. Ce se întâmplă? Sunt un reporter și fac un reportaj despre comuna dumneavoastră. Așa. Și am înțeles de la domnul primar că dumneavoastră sunteți cel care îmi va da detalii despre tema acestui reportaj. Tema este simplă. Cum vă petreceți timpul liber? Da. Uite, spre exemplu, ieri a fost sărbătoare, Sfântul Petru și Pavel. Liber, frumos. Da. Spuneți-mi și mie, cum ați petrecut timpul? Eu notez.